Salut! Bine ne-am găsit la un nou episod sau un prim episod de Minecraft. Am o lume de Minecraft care sunt full diamond. Dau puțin mai încet, e prea tare. Să vă arăt ce am eu în jocul ăsta. Da, am shader. Nu știu ce am făcut aici. Dau un să fie zi. Asta nu era camera secretă. Ce este? Nu e aici. Aici. O vedeți? Lemn, mâncare, porțiuni, dar porțiune care aici. Și mergem la asta cu mâncare. Punem aici. Vă întrebați ce e aici. E un chest cu lucruri prețioase. Cu golden apple, cu diamante, cu... Eu știu ce mai am. Și dacă vreți să vă arăt ce am eu, și aia mare nu știu ce, am vrut să fac un fel de... Cum se numea? Fermă de fermă de XP. Da, o fermă de XP care puteți să face XP limitat pe baza nopții, dar văd că nu-mi iese. Și nici nu mă lasă să dau pe creativ, deci, fiindcă eu am luat harta asta de la cineva, după un site. Adică nu de downloadare sau din asta. Asta e casa sub apă. Am o casă sub apă. Bine, aici o să fac mai bine. Și o să fac așa, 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 așa. Și o să iau și torțe, dar uite aici torțe. Am avut o mică problemă cu Minecraft. M-a spus că are un virus. Și l-am m-a spus telefonul că are un virus.
Nu mai l-am descărcat versiunea și aia era după Google și am descărcat-o după noua versiune, nu vechea, care vă spun acum, altă. Pickaxe-ul ăla enchantat de Iron are Seal Touch și asta dacă ce să fac? Uite, fac aici pe test pe iarbă. Dacă îl spargi, bucata de iarbă rămâne ca gresul normal. Dacă îl spărgeai cu o lopată sau o sabie normală, era așa, cum îl vedeți acolo. Și dacă ai Seal Touch, așa, cum îl vedeți pe blocul ăsta. Deci, asta înseamnă Seal Touch-ul, poți să spargi. Poți să spargi blocuri, chiar și de lemn, nu de aia, poți să, uite, să spun, eu mă bat acum cu zombie, nu mă ignorați. Și nu știu de unde tragi un amărât de schelete. Hai să le dau eu niște one shot. Și să sparg ceva. Aproape nu mai am armură. Bă, și-am avut... Nu mai! Nu mai... Tu murit? Nu. E acolo. Nu mai vrea să plouă. Da, water clear. Așa. Și tu. Și tu. Și tu. Dacă nu știți de ce unii iau foc, la mine am cu Fire Expect. Am văzut ceva să vă arăt. Ce arc are ăla? I-am arcul Infinity. Dacă vă întrebați de ce sunt caracatițele alea și nu sunt alea normale, s-a făcut update numit Cave Clips și dacă te duci să dai în ele, fac așa. Și foarte șmecheră. Te rog frumos să te distrezi. Până ce văd. Și văd că... Și văd că... Ha? Da, dar nu vreau să iei. Nu vreau să iei.